Dragi prieteni din diaspora, este adevărat că aveți probleme mari cu ploșnițele, cu gândace de bucătărie, că vin tot mai multe solicitări din țări precum Franța, Germania, Belgia, Austria și așa mai departe, cu solicitări ca cumva să-i ajutăm și vă ajutăm de mult în principiu, dar vreau să vă spun despre asta acum. Am aflat că acolo procedurile sunt foarte costisitoare, de la 600 și depășește 1000 și ceva de euro. Că companiile nu sunt serioase, că nu vin la solicitări, că nu efectuează lucruri cum trebuie, să achit foarte mulți bani, dar așa și nu se rezolvă. Dacă e așa, scrieți vă rog în comentarii cu ce v-ați întâmpinat acolo, cum lucrează companiile, cât ați achitat și din ce țară anume sunteți, ca să înțelegem, să înțeleagă toți ce se întâmplă acolo și din ce cauză. Pentru că la noi, în Republica Moldova, facem față la solicitări și la rezultate, da? Și ce vreau să vă mai spun? Că am ajutat mulți și multe persoane din țările care am menționat cu consultare la distanță prin video, pas cu pas ce trebuie ei să facă. Da? Iată, de exemplu, ultimul client a fost cu un camion care nu putea să-l dea în lucruri din cauza că era cu ploșniți. Și lucrătorii refuzau ca să lucreze acolo cu camionul dat. A procurat de la noi, iată, chimia dată, în dependență de problemă, noi recomandăm un anumit sau un anumit produs pe care voi să-l folosiți și îl transmite prin colet. Vine cineva aici să le iei din magazin, îl transmite prin colet peste hotare, iar acolo dumneavoastră îl despachetați și pas cu pas cum trebuie să faceți, proporția ce trebuie să faceți ca să fiți și dumneavoastră în siguranță, ca să fie în siguranță și cei din jur și așa mai departe. Dacă vă întâlniți cu astfel de probleme, dar eu știu că vă întâlniți, puteți să apelați la consultații, noi vă explicăm, vă spunem ce trebuie să faceți, avem produsele, avem echipament și tot absolut necesar de ce ați avea voi nevoie pentru a scăpa. Știți că soluția este și soluția este Stop Insect. Dacă întâlniți probleme de genul dat sau știți că persoanele, rudele dumneavoastră au și nu pot scăpa, distribuiți acest video lor. Vă mulțumesc că a început o zi bună!